Bun găsit la Cidus TV, sunt membru USR Panait Apostolescu și vin în fața dumneavoastră cu o rugăciune. O rugăciune pentru binele partidului. Cioloș, cioloșelul meu, ce mi te-a dat LGBT-ul? Totdeauna fi cu mine și mă învață să negociez bine. Procentul-i mic, tu fă-l mai mare, electoratul-i slab, tu fă-l mai tare. În tot locul mă însoțește și de ciume mă ferește. Doamne, cioloșelul tău, fie prezidentul meu, fie bine, fie rău, vrem să guvernăm mereu. Dar partenerul PNL-ul s-a aliat cu PSD-ul. Doamne, eu te rog cu foc, la ce-o zvârtă să-mi faci loc. Guvernarea s-o primesc, căci la putere râvnesc. Amin, amin, amin.